Ei bine, salutare dragilor și bine v-am regăsit la un nou episod de Sims 4, de această dată cu familia din viața la bloc. Însă, înainte de a începe, nu uitați să lăsați și voi un like, aștept și comentariile voastre dacă vreți să mai continuăm această serie. Iar dacă sunteți noi pe canalul meu și vă place contentul, nu uitați să vă abonați. Ei bine, au apărut câteva mici schimbări aici în această familie. După cum bine știți, în familia aceasta aveam trei personaje, și anume pe Matei, pe, bineînțeles, pe Ivy și îl avem și pe Jeff, cei doi copii care au fost adoptați, ca să zic așa. Însă, între timp, dacă mai țineți voi bine minte, Matei se transformase în vârcolac și acesta a hotărât să dispară de aici de acasă pentru că nu se mai înțelegea cu familia. După cum vedem, a făcut și prin casă tot felul de chestii și am zis că cel mai ok ar fi ca să rămână în această familie Jeff și bineînțeles cu Ivy. L-am și schimbat pe Jeff între timp, am pregătit niște hăinuțe așa ca de școlar pentru că trebuia oarecum să se integreze și el în această nouă expansiune, așa că acum urmează să mergem la școală și să vedem și noi exact cum va decurge pentru el prima sa zi în Copperdale High School. Va fi destul de interesant să vedem dacă își va face prieteni pe acolo, dacă o va găsi și pe Molly și pe ceilalți. Așa că haide să mergem și noi la liceu și să vedem ce avem de făcut și astăzi. Și gata, prima zi de școală a lui Jeff urmează să înceapă, așa că acum are nițel timp să se relaxeze pe aici, să vedem și noi exact care-i treaba cu el. Bineînțeles, are timpul acesta liber și trebuie să meargă să vorbească cu noul director al școlii. După cum bine știți, în episodul de ieri, directorul a murit, așa că acum avem parte de un nou director. Problema e că trebuie să-l depistăm pe nouul director, să vedem pe unde se află. O fi și ăsta tot prin sala de informatică pe aici, dar nu cred. Uite aici directoarea, nu pot să cred, s-a întors asta, doamne. May Prescott este doamna director, du-te și bagă-te în seama cu ea, dă-i ceva respectful introduction. Hai băiețaș, bă, și trebuia să ai și tu ținuta specială, dă și coala, ai rămas în ținuta asta. Și sunt curios sau dacă va veni pe aici și, și fata doamnei directoare, pentru că este posibil să ne trezim și cu ea pe aici. Ok, bă, că în birou acolo nu s-a dus pe la ea, că stă prin alte clase, așa că du-te băi întâi și împretenește câte cu directoarea. El nu prea stă bine cu școala, asta el nu și-a făcut nici temele pentru astăzi. Va fi destul de interesant să vedem cum va evolua el la școală, pentru că asta depinde de viitorul lui, va că stă cu telefonul ăla mână. Știu că a apărut și un mod prin care poți să scoți dacă vrei acel telefon să nu mai stea tot timpul de vorbă acolo. Ok, ia să vedem. Doamna Prescott, dar ce faceți aici? Bine, aici e puțin diferit pentru că directoarea clar era automată pentru că este o altă familie și normal asta ar fi trebuit să fie directoarea de la început, dar o să vreau să văd în cealaltă familie, unde avem și pe Molly, să vedem acolo cum stă treaba. Și aici learn, hai să-i dăm câteva chestii vis-a-vis de școală. Ăștia văd că deja se pun pe aici, cine e asta student? Ok, văd că s-a apucat pe aici să facă alte treburi. Hai, vorbește cu ea sau ce face aici, că trece naiba timpul și nu vă băgați în seamă. Ia, hai, spune-i câteva chestii să te întrebe, să vedem cum e cu școala. Opa, văd că se ia de o altă colegă de aici, deci cred că de asta nu ne dădea voie să vorbim noi înainte, deci asta văd că face cam prostioare pe aici, trebuie să avem grijă cu ea. Aolo, începe clasa, doamne. Și să nu spui că asta e profesoară, chat. Aolo, doamne, unde vă duceți? O să întârzi asta la cursuri acum, cred că nu o să mai stăm de vorbă la chestia asta, că văd că cam durează. Și ia uite ce dansator, ce colegi avem pe aici. Vă-i liu, doamne, dar ce dă colege? Ok, bun, hai să lăsăm să se ducă la clasă și după aceea o să întrebăm dacă va mai fi cazul, însă e important să fim prezenți aici. Bă, dar cine e profesor în școala asta? Să nu spui că directoarea este și profesoară. Ah, bine, l-avem pe ăsta, pe Angelo ăsta odată, ca profesor. Și hai să vedem, e la el la clasă. Ok, ăsta era destul de serios profesorul ăsta, așa că trebuie să avem grijă. Bă, pune-te naiba la clasă odată și învață. Aolo, a venit și directoarea peste ăștia în clasă. Ferească Dumnezeu, treci odată în ba. Ia, nu era la asta, ferească Dumnezeu. Du-te odată că uite, vine și profesoara. A, tot idiota asta e care plângea pe data în episodul trecut. Hai, pune-te repede și învață ceva acolo, că o să rămâi naiba repetent și nu ne dorim lucrurile acestea. Hai, scoate caietul și apucă-te, take notes. Ia-ți de acolo tot ce trebuie. După care, acum, bine, ia uite-te la clasa de business, trebuie să mergem. Interesantă treabă. Ia uite-o pe directoare, ce idiotă e. Asta stă la clasa aici, nu pot să cred. Băi, frățică, știu că avea bagul ăsta, dar nici chiar așa. Acum, cred că o să vreau să mă duc și pe la director pe aici să luăm ceva de beut din sala lui. Dar sper să-l văd pe al meu că ia notiță și că învață ceva. Se plângeau cei de pe grupuri. Studenții nu prea fac mare lucru și dacă îi vedeți stau așa foarte seci, nu prea sunt foarte interesați. Oh, dar cine e colega de aici? Greta, bună dragă, pare destul de interesant. Uite, te-ai pus exact lângă prietenul, lângă personajul meu, aș putea spune. Ok, și asta văd că predă, dar văd că nu scrie nimica pe tablă. În trailer parcă și arătau că vor scrie pe tablă și alte chestii. Chiar vreau să spuneți și voi în comentarii dacă mai ați întâlnit tot felul de bug-uri pe la această nouă expansiune. Să vedem dacă cumva le unim pe toate. Uite că asta văd că și-a niște notițe, uite și asta văd că și-a notițe. Perfect, hai stați aici și învățați. Ia că directoarea văd că își face, își ia tălpășița, cred că se duce să a plictisit. Cred că era în audit acolo, verifica. Perfect, gata.
Am terminat, perfect, și am și participat la clasa asta. Ia, hai, vino în partea asta, că acum ai timp liber, trebuie să și mănânci ceva. Dar în același timp vreau să te împretenești. Ia, stai. Împretenește-te cu asta puțin, că uite, zice că trebuie să te și împretenești cu cineva. Dar asta pare destul de interesantă și ar fi destul de drăguț să o aducă la el acasă. Intră acum pe Eneba și profită de cele mai tari reduceri la jocurile preferate. The Sims 4 și multe alte jocuri te așteaptă cu super reduceri în fiecare zi. Nu uita să folosești codul Life of Sims la orice comandă și primești garantat 3% reducere din prețul inițial. Toate informațiile le găsești din descriere. Însă aș vrea să-i schimb și outfit-ul, cumva ca să o impresionăm pe asta, să vadă că suntem și noi mai eleganți așa și mai în ton cu moda, cum s-ar spune. Însă îmi place destul de mult de Greta și vreau să văd acum dacă pot să-i dau chestii prietenoase pe aici, să ne prietenim cât mai mult. Share photos și toate lucrurile acestea. Perfect, ia uite ce ținută are acum pe el. Și are timp la masă. Parcă nu m-aș fi dus neapărat, dar hai să zicem că poate ar trebui să mergem și la masă. Dar să vedem acum. Hai la masă, veniți în partea asta frumușel și ia-ți și tu de aici, bineînțeles. Și o să-i dau eu ăsta junior, lunch, meatball. Hai să-i dăm niște tortilia de astea, dar sper să aibă timp să mai vină o dată la masă. Uite că asta deja văd că a și plecat. Și hai, du-te și mănâncă și tu ceva neapărat. Eu o să aud ceva pe acolo, cred că vorbește directoarea. Uite, profesoara asta stă aici. De ce reba nu s-o fi dus ea să vină în partea asta aici la masă unde e toată lumea? Îmi place că e destul de aglomerată cafeteria noastră, ceea ce e destul de drăguț. Vreau să văd unde s-a pus asta. Văd că are deja niște prieteni. Hugo ăsta sper să nu fie prietenul, dar nu prea arată că ar fi neapărat, așa că hai să mâncăm și noi repede ceva de aici, că să termin o dată masa până vin ăștia. Vrem și noi să servim ceva de aici, doamnă. Ia să vedem. Și hai să vedem unde se pune ăsta la masă. Tare curios sunt. Văd că ăsta s-a așa apucat să mai învețe pe aici. Hai o dată, ia-ți mâncare. Da, sunt câteva probleme. Ia uite că s-a pus fix lângă ea la masă. Foarte bine. Ia uite ce bine arată tortilia noastră. Și acum poate să-i facă și complimente și alte chestii în timp ce mănâncă. Uite, foarte frumos. Bravo, bravo. Așa îmi place. Și să-i mai dăm niște chestii pe aici. Friendly. Ce pot să-i mai dau? Ăsta i-a mai dat deja o chestie pe aici. Ask about huhu. Nu i-aș da momentan. Complain-uri. Mă enervează că tot îi dă complain-uri de astea și nu înțeleg ce mă tot enervează. Ia uite-l și pe ăsta răul. Bă, dar uite, personality. Văd că îi dă niște chestii pe acolo. Ok, trebuie să avem grijă și când mergem la... Uite, dar zice că trebuie să ne împrietenim cu cineva de aici. Be friendly. Păi și eu am fost deja, de ce nu vrea să ia chestia asta? Stai că o să vedem, acum cred că o să meargă și o să ajungă și el prietenos. Ia să vedem dacă își face task-ul. Bă, fă că nu își face task-ul ăla. Dar tare ciudată chestie. Be friendly. I-am dat aici chestiile astea și sau o fi vreo altă chestie pe aici, dar nu mi-apare absolut nimic. Și cred că o să-i dau o chestie dintre asta de aici. Hai să întreb dacă este singură. Pentru început mai avem 40 de minuțele și cred că avem suficient timp. Hai să vedem dacă este singură. Oh, este singură. Perfect, ce pot să zic? Share photos. Hai că ați terminat de mâncat. Uite ăștia, văd că s-au și pus în vețe aici, dar mai avem foarte puțin timp. Aolo, gata, hai, du-te la clasă. Unde naiba o avea cursuri de data asta? Că tare curios sunt. Tot aici. Ok, du-te în partea asta. Oh, ia uite, de limba română cred că avem clasa acum. Hai, du-te repede. Hai că directoarea văd că stă pe hol aici. Mă enervează că nu intră naiba în birou ei. Nu înțeleg de ce naiba intră, că este singura clasă la care i-am pus o ușă dintre asta specială de director. Hai, colegii, mai aveți 15 minuțele și începe ora. Vă rog frumos, pregătiți-vă. Oare o fi tot la asta sau o fi în partea asta? S-ar putea la al doilea să fie și eu mă duc în clasa greșită. Ia să vezi că mă duc într-o altă clasă. Vai, deci de nou, sper să nu fie așa. Dar hai măcar să încercăm totuși. Perfect, gata, a început. Sper să fie în clasa în care trebuie, dar cred că la asta este până la urmă. Și cred că mai târziu trece la clasă la asta. Ok, și lăsăm aici să învețe. Hai să ne uităm dacă i-a crescut ceva aici. Bineînțeles că nu i-a crescut. Trebuie să facă și un skill. Dar pe asta o să o păstrez de prietenă. Și cât stă ăsta la cursuri, vreau să văd dacă se mai întâmplă pe aici pe culoare anumite chestii. Văd că mai este, ia uite, directoarea văd că se duce la informatică pe aici, pe partea asta. O lăsăm în pace, nu o băgăm în seamă. Asta văd că se ocupă cu curățenia. Și ia să vedem dacă e cineva pe la grup pe aici, dar văd că nu este nimeni pentru că toți sunt la cursuri în momentul de față. Deci nu ne putem baza că vor face, eu știu, ce alte chestii. Asta văd că chiulește de la ore, dar o să o las aici și mai avem 25 de minuțele, așa că o să-i dau cu speed up, să treacă mai repede timpul ăsta pentru că vreau să vedem. I-a băgat aici appreciate. Speaker prank. Hai să-i dăm chestia asta. Acum sper să nu se supere cineva pe noi că am făcut prankurile astea. Și mai avem 3 minuțele. Hai să vedem dacă avansăm și noi puțin la școală aici. Hai cu puțin noroc, vă rog. Uite, bă, că a făcut aici. N-a făcut maxim, dar măcar asta e. Nici nu mi-a dat voie. A zis că i-am dat să fie prietenos acolo. Dar a crescut ceva, perfect. Super, mă bucur că ne-am împrietenit. Și eu avem pe asta acum pe Greta, care vreau să-i dau niște chestii. Ia stai puțin cu tipsuri și promuri și cu
cu nebunii de astea, dar văd că nu mai mi-apare acum chestia asta pe aici. Aolo, de ce a apărut asta? Tips, hai să-i dăm un tip să vedem. Dar unde s-a dus ăsta al meu? Ah, uite, văd că stă în banca aici, perfect. Promo, bineînțeles că cred că nu mi-apare nici acum, nu s-a rezolvat. Asta e destul de rău. Uite și ce că promise coming. Seriously? Ce promise coming când ăsta abia a început naiba liceul? Bine, nici nu mi-apare acolo. O să vreau totuși să iau numărul de telefon ăsteia. Sper să se-mi și dea voie ca să o băgăm la prieten pe aplicația respectivă. Dar văd că nu mai mi-apare aici cu telefonul. De ce naiba nu ne dă chestia? Hug, hai să-i dăm un hug să vedem că așa, uite, ne împrietenim cu siguranță. Și între timp mai caut eu chestia asta cu telefonul. Ok, uite că s-au împrietenit, dragii de ei, s-au luat și în brațe. Ce frumușel. Bă, dar nu mi-apare chestia asta, mă. Oare dacă îi dau aici, hai să dăm pe social banii. A, ăsta cred că nici nu are cont, doar add contact list. Mi-ar trebui să-i dau de aici și cred că, aulă, nu pot să... Bă, da, uite-o pe Greta. Am adăugat-o, gata, și o să ne facem și prieteni. Aulă, nu vreau să o adaug pe directoare momentan. Ciudat că nu mi-a mai cerut chestia să-i dau să... cu telefonul. Și cred că n-o să-i dau chestia asta momentan. Sau hai să-i zicem as to prom as friends, dacă vrea să vină cu, ea, cu noi la prom. Dar cred că o să vrea să vină pentru că s-au împrietenit destul de ok. Și așa o să leg și o relație mai bună cu ea. Și în următorul episod vreau să fac mai multe chestii cu ea. Poate mergem și explorăm mai bine pe aici prin oraș. Mergem să ne facem niște poze, niște chestii. Perfect, și uite că a fost de acord draga să, de ea să... Yes, au, oh, ce drăguț. Foarte frumos din partea ei. Mă bucur tare mult că a fost de acord. Give apartment key. Na, nu o să-i dau chestia asta, mi se pare puțin cam dificil. Însă, da, dragii mei, cam acesta a fost episodul. Eu sper că v-a plăcut acest episod din viața la blog. Și bineînțeles, dacă vreți să continuăm, să vedem ce se mai întâmplă pe mai departe cu Jeff. Nu uitați să lăsați și voi un like, aștept și comentariile voastre, bineînțeles. Totodată nu uitați de promo cod PNEBA 3% pentru The Sims 4, dar și alte jocuri. Aveți linkurile în descriere. Iar până la un nou episod de Sims 4, eu am fost Alex, toate cele bune, ciao!